Bună ziua! Bine ați venit, stimați cetățeni, dragi invitați, dragi copii! Iată-ne din nou în această vale minunată numită Valea Nucului, când sărbătorim în prima duminică din luna iulie sărbătoarea Teiului, o sărbătoare a satului Valea Mare, a Comunei Runcu, sărbătoare inițiată de Primăria Comunei Runcu, de consătenii satului Valea Mare și de toată comunitatea din această minunată comună numită Runcu. În această zi frumoasă este normal ca să avem cântec, joc și port popular și cu această ocazie am venit cu ansamblu folcloric Maria Apostol din comuna noastră, comuna Runcu, elevi ai Liceului Tehnologic Bâlta și dorim ca împreună să petrecem o după-amiază cât mai frumoasă, să vă simțiți bine, să fie, am spus, cântec, joc, voie bună, petrecere și toată lumea să se simtă bine. Pe această cale mulțumim organizatorilor, în primul rând Primăria Comunei Runcu, mulțumim grupului de inițiativă din satul Valea Mare, începând cu domnul Gigel Duvac, domnul Nicu Barb și alți băieți cu inițiativă care au fost mereu alături în aceste momente și doresc pe această cale să le mulțumim și trebuie să înțeleagă și tineretul și copiii și generația care vin că nu este nimic mai frumos decât folclorul nostru autentic, decât portul popular și o sărbătoare din aceasta câmpenească care trebuie să dăinuie de-a lungul anilor. Acestea fiind zise, îi dau cuvântul rapsodului nostru popular, Vasile